Salutare! Astăzi vreau să vorbesc despre mierea de albin, dar mai exact despre greșelile pe care le fac majoritatea oamenilor atunci când o consumă. Nemijlocit, mierea de albin este un aliment foarte valoros pentru sănătatea noastră. Însă, din dorința de a ne alimenta sănătos și de a înlocui zahărul cu mierea de albin, facem multe greșeli care au un impact foarte negativ asupra sănătății noastre. Prima greșeală ar fi aceea că, din dorința de a ne alimenta mai sănătos, înlocuim zahărul cu mierea de albin, astfel utilizând-o incorect, punând-o în băuturi fierbinți sau utilizând-o în copturi, sosuri care sunt prelucrate termic, astfel la temperatura mai ridicată de 40 de grade Celsius, mierea nu numai că nu este benefică, dar devine chiar toxică. În cazul acesta, când mierea este utilizată la o temperatură mai mare de 40 de grade Celsius, nu numai că își pierde toate substanțele benefice sănătății, ca vitaminele, mineralele și enzimele, dar crește și potențialul de mărire a unei aldehide ce se numește hidroximetilfurfural și este foarte toxică pentru corpul nostru. Deci, după cum îți dai bine seama, mierea nu trebuie consumată în băuturile fierbinți, copturi și alte alimente care sunt prelucrate termic mai mult de 40 de grade Celsius. Deseori observ o greșeală foarte mare în producerea de patiserii, promovându-se astfel înlocuirea zahărului cu a mierii de albin și promovându-se astfel că sunt niște produse de patiserii foarte sănătoase, care nu îngrașă și aceasta este o greșeală mare, deoarece pe lângă faptul că mierea devine toxică la o temperatură înaltă, dar mierea, pe lângă faptul acesta, mai și îngrașă foarte tare, deoarece mierea are un indice glicemic mai înalt ca cel al zahărului și după calorii per gramaj este și are mai multe kilocalorii decât zahărul. Deci fiți foarte atenți, nu intrați în această capcană care se numește capcana dulce. Fiți atenți la consumul de miere, mai ales persoanele care vor să slăbească sau să se mențină în formă. Nu spun că mierea nu trebuie consumată, dar dozată și trebuie să luăm în considerație că totuși este un aliment cu un indice glicemic mare. A doua greșeală pe care o observ foarte des este aceea că noi credem că mierea este foarte sănătoasă și ne permitem să o mâncăm oricât și oricând. Nu este chiar așa. Trebuie să înțelegem că mierea totuși este un dizaharid cu o compoziție chimică identică cu cea a zahărului. De aceea ar fi bine să consumăm mierea în prima parte a zilei, când avem nevoie de mai multă energie, și să ne asigurăm că toate caloriile sunt consumate eficient până la culcare. Și după cum am menționat mai devreme, că mierea este un dizaharid cu o compoziție identică cu cea a zahărului, adică conține fructoză și glucoză, de aceea trebuie să fim foarte atenți la cantitatea de miere consumată. Însă, dacă în structura zahărului aceste două molecule sunt legate între ele, în cazul mierii ele sunt libere. Prin urmare, organismul le absorbe fără niciun consum energetic, de aceea avem o creștere a insulinei în sânge instantaneu. Cu alte cuvinte, dacă în cazul zahărului este nevoie de un efort minim pentru a desface dezaharidele în monozaharide, în cazul mierii, dehidroliza este făcută deja de albin. De aceea vă recomand să fiți foarte atenți atunci când consumați mierea de albin, să nu vă prindeți în capcana că este vorba de un aliment sănătos și poate fi mâncată pe săturate.
În principiu, mierea nu este, nici măcar nu este un aliment. Mierea este considerată ca un medicament și ar fi trebuit folosită exact ca un medicament în cazuri concrete, atunci când organismul este slăbit sau bolnav. Însă, trăind într-o epocă în care alimentele sunt foarte importante pentru a ne satisface poftele și dorind ca să minimizăm impactul nociv al unor alimente, astfel înlocuind zahărul cu mierea, deci totuși să fim foarte, foarte atenți la cantitatea consumată. A treia greșeală este aceea că facem combinații greșite a altor alimente cu mierea. În niciun caz mierea nu se consumă cu proteinele sau după masa principală, deoarece poate îngreuna digestia și astfel pomenindu-vă cu balonări și indigestii. Un exemplu foarte bine cunoscut este acela când consumăm mierea cu nuci sau cu diferite tipuri de semințe, deoarece nucile și semințele în sine sunt foarte greu de asimilat și de digerat pentru organism, dar dacă le mai consumăm odată la aceeași masă cu mierea, atunci se primește o îngreunare a digestiei, astfel produsele nu se digeră bine, ducându-se în intestinul subțire, ele se depun ca reziduri și se produce o intoxificare a organismului. Tot aici vreau să atrag atenția că acest consum mai și îngrașă foarte tare pentru cei ce au grijă de silueta sa. Nu știu dacă v-ați întrebat vreodată la ce ar putea duce o cantitate exagerată de miere și cu alimente nepotrivite, însă vreau să vă spun că așa un consum nepotrivit și exagerat duce la creșterea ponderală a masei musculare, la creșterea valorilor insulinei, duce în timp la refluxul gastrointestinal și poate uneori și să ducă la erodarea smalțului dinților. De aceea vă recomand să fiți foarte atenți atunci când consumați acest aliment. Deci, în concluzie, vreau să menționez că mierea este un medicament, nu un aliment de bază, de aceea trebuie consumat periodic, nici de cum zilnic, și fiți atenți la temperatura pe care o consumați, cu ce combinație mierea, ce cantitate mâncați și la ce oră mâncați acest produs valoros. Eu vă doresc sănătate, fiindcă ea este în mâinile voastre, aveți control asupra sănătății voastre și să aveți o zi frumoasă, călduroasă și dulce. Vă pup! Eu îți mulțumesc pentru vizualizare. Dacă găsești acest material valoros, distribuie-l mai departe ca să aibă și alții acces la el. Abonează-te la canalul meu dacă încă nu ai făcut-o, bifează și clopoțelul ca să primești notificarea îndată ce plasez altă video. Îți doresc multă sănătate și namaste!